Bună ziua, doamnelor și domnilor! După cum vedeți, jucăm Minecraft multiplayer survival în România. Pe mine mă cheamă Anton, îmi joacă Trojan Cam. Aceasta este casa mea. Dacă vă place, puteți să lăsați youtube.com. După cum vedeți, aceasta este prima etapă. Capuri, decor, după cum vedeți, aici este o sobă, este mâncări, o arme și unelte, sclad, este, după cum vedeți, un fotoliu și o măsuță. Ridicăm la doilea etaj. La doilea etaj, vedeți că este un covor, este blocul de protecție cel mai important. La primul etaj este blocul de protecție de aur. Aici este ca un fel de bibliotecă. Am dorit să-mi fac fereastră, un pat, 3 mise de lucru, un pat mare și 2 sunduce. Și aici un vazon cu floare. După cum vedeți, noi acum plecăm și să vă arăt ferma de zahăr, de prestii de zahăr. Deci este ca un fel de salon unde ne-am făcut jacuzzi, mi-am pus o masă de lucru, un dovleac de Halloween. Uitați-vă, aici lampele este chiar și funcționează. Hop, hop, vedeți, erau stinse și acum aprinse, acum iarăși le stingem. Și plecăm. Aici este grădina mea, o mică grădină unde am pus bostani, morcovi, cartofi. Acum ne aducem la bașnica mea de unde eu îmi pus, chiar îi nimeresc pe toți, dacă chiar vă interesează. După cum vedeți așa, acum trebuie să plecăm acasă să îmi las lucrurile, am foarte multe importante. Întâi plecăm aici să-mi las lucrurile din lemne sau chiar și lemne. Vedeți, tot ce e făcut din lemne îmi las aici. Chiar ștorciurile sunt făcute din lemn. Cea piatră, n-am nicio piatră la mine. Le pun la sclad. Toate lucrurile astea le pun la sclad, în afară de noroi. Noroi n-am nicio. După cum vedeți, aici este scladul, multe lucruri, informații, carne putrezită în floare, ochi de păianjen, noroi, aici arme și unelte. După cum vedeți, am arc cu puterea 1, am un târnăcop de diamant indestructibil 3, eficiență 3, un sabie de diamant jefuire 2, ascuțit 2, împingere 1. După cum vedeți, am și o sabie de diamant ascuțit 1, un sabie de diamant, topor de diamant, arc cu putere 2, lovitură 1, foarfecă, arc, undiță, cremene și amânar. Aici îmi țin mâncarea, am și carne împutrezită, de ceva nu mai rămâne mâncare, pâine, găini prăjită, de toate, morcov de aur. În a doua etaj îmi țin armura și diamantele, smaraldele, așa, vedeți, așa. Armurile aici îmi țin pentru mecanisme. Acesta a fost episodul 1, prezentarea casei mele. Ați vizionat acest video alături de Gros Anton, este, cum s-ar spune, șeful acestui video. Dacă doriți să mă găsiți pe Skype ca să intrați și voi în videourile mele, puteți eu să las un com cu Skype-ul meu și dumneavoastră să mă adăugați în prieteni. Doar cele bune!